Tulbură apele și mai tare în cazul fiului celebrei Marioara Murărescu, după ce ieri s-a spus că tatălui Petre, băiatul realizatoarei TV, ar fi fost un faimos doctor. Misterul în jurul bărbatului care i-a furat inima Marioarei Murărescu se adâncește. Apar noi zvonuri, noi mărturii făcute de nume grele ale folclorului despre paternitatea reală a copilului. Despre acest subiect vorbim astăzi cu invitații mei, doamna Viorica Flintașu, Evelin Badea și domnul Cristian Sârbu, a rămas alături de noi. Bună seara, doamna Flintașu, încep cu dumneavoastră pentru că știu că vă leagă o poveste veche de doamna Marioara Murărescu. V-ați gândit vreo clipă că o să iasă telenovela asta după moartea domniei sale? Eu mă gândesc că dacă Marioarei i-ar fi fost dat ca printr-o minune să asiste la un astfel de subiect, ar fi murit într-o clipă. De ce? Marioara a avut o viață personală, discretă. Ea n-a făcut valuri niciodată în jurul vieții ei, pentru că structura ei nu-i permitea acest lucru. A fost un intelectual de o profundă cultură, iar pentru mulțimea care o privea pe micul ecran, a fost acea aducătoare de bucurii prin cântecul interpreților aduși din întreaga țară, care prin glasurile, prin talentul lor, prin strădania de a păstra această comoară a unui neam vie, au fost ajutați de această emisiune deosebită, moderată și realizată de Marioara Murărescu, vreme de peste 30 de ani, tezaur folcloric, a făcut, spuneam, să trezească în sufletele tuturor o admirație față de toți cei care, spuneam, frunză verde. Pentru că nu e puțin lucru ca într-un timp atât de îndelungat să apari și să ai mereu de transmis ceva publicului. Ea s-a îngrijit ca după generația noastră, pe care ne-a mai lăsat ea așa, deși ne-ar fi fost drag să nu fim separați unii dintre noi de colegii noștri mai tineri, pentru că generațiile trebuie să meargă mână în mână. Noi am apucat satul tradițional, eu și alți colegi de o seamă cu mine, și am avut acest privilegiu extraordinar de a aduna cântec adevărat românesc. Și revenind la tema pe care dumneavoastră o tot dezbateți, m-am gândit, vă rog să mă credeți, cu tristețe la acest lucru. Este vorba de un băiat, băiatul Marioarei Murărescu, care nu este un copil, este un bărbat în toată firea, un bărbat frumos, admirabil, cu o soție splendidă, cu un copil minunat. Sunt o familie care au viața lor pe care și-o vor trăi aici. De ce lovim de două ori în niște oameni loviți? Ei sunt loviți prin moartea pentru nimeni. Marioara n-a fost mamă decât pentru Petre și soacră pentru frumoasa ei noră și bunică pentru nepot. De ce mai venim cu acest subiect? Ce avem de împărțit? Nu-i mare lucru de aflat. Doi oameni care s-au iubit. Copiii se fac din dragoste, după câte știu eu. Și cred că așa a fost de când lumea și nădăjduiesc că așa va rămâne, pentru că suntem o fibră a unui neam sănătos. Și la trup, și la suflet, și mai ales la minte. Aș vrea să le salutăm și pe